Numele meu este Constantin Pomparău și voi încerca în continuare să demonstrez, să explic soluționarea problemei ipotezei Riemann, care a fost formată de acesta în 1859. După ce marea teorema lui Fermat a fost rezolvată prin anul 1990, această problemă a fost declarată una din problemele mileniului în anul 2000 de către Institutul Matematic Clay. Am decis să explic și prin acest mijloc soluția pe care am dat-o, pentru că deși a fost înaintată spre studiul Societății Matematice Române prin septembrie 2021, formularea laconică pe câteva pagini se pare că n-a atras atenția specialiștilor. Problema în sine vine din antichitate, de când Euclid a definit o teoremă privind singura factorizare posibilă a numerelor prime. Potrivit acestuia, orice număr întreg pozitiv este produsul unui set de numere prime ce se vor nota în această prezentare cu simbolul P cu cârlic din alfabetul latin extins. În 1737, Leonhard Euler a exprimat prima teoremă a lui Euclid despre infinit prin relația afișată. Ipoteza Riemann, în schimb, vizează distribuția numerelor prime ce nu urmează un tipar regulat în rândul celorlalte numere. El a observat că frecvența numerelor prime este foarte apropiată de rezultatele furnizate de o funcție de argument complex denumită funcția zeta Riemann, care este prezentă în imagine, unde, pentru a folosi notațiile consacrate, S este un argument complex de forma S egal cu sigma plus IT, unde sigma este partea reală a lui S și T este partea imaginară a lui S. Potrivit Clay Mathematics Institute, ipoteza afirmă că toate soluțiile netriviale ale ecuației zeta de S, adică a funcției Riemann, urmează o anumită linie dreaptă verticală aflată pe un plan unde pe abscisă sunt notate numerele reale, iar pe ordonată cele imaginare. Spre deosebire de celelalte tentative de demonstrare a ipotezei, am folosit pentru aceasta o abordare nouă a matematicii dintr-o perspectivă teoretică bazată pe o paradigmă, să zicem, oarecum diferită, care practic o rectifică și completează pe cea actuală, lucru ce sper că va simplifica soluționarea altor probleme aflate pe lista celor încă nerezolvate. Pe de altă parte, în lucrarea sa despre numerele prime mai mici decât un număr dat, Riemann spunea despre propria sa ipoteză următoarele. Fără îndoială, ar fi de dorit să avem o dovadă riguroasă a acestei ipoteze. Cu toate acestea, am lăsat deocamdată deoparte această cercetare după câteva încercări rapide nereușite, pentru că pare să fie inutilă obiectului imediat al studiului meu. Și avea dreptate, pentru că se pare că distribuția numerelor prime are o cauză naturală ce nu ar putea fi deschisă prin relații algebrice ca parte deterministă a efectului generat de cauze. Matematicienii contemporani, cum ar fi Enrico Bombieri, în expunerea sa asupra problemei oficiale ipotezei Riemann, consideră că eșecul ipotezei Riemann ar crea ravagii în distribuția numerelor prime. Mai precis, în relațiile deterministe ale distribuției acestora, proprietatea unui număr de a fi prim este fiind o calitate utilă în mod natural, dar adiacentă, neesențială a setului de cauze. Se va vedea că, deși ipoteza se demonstrează cumva a fi parțial adevărată, fără a fi corectă, problema numerelor prime e departe de a fi rezolvată, iar ravagile intuite de Bombieri se extind practic asupra întregului sistem matematic, chiar și al fizicii. Pentru că presupun intuitiv că acest clip va fi urmărit mai mult de cei interesați și familiarizați cu problema, se poate intra direct în subiect. Sugerez totuși să se acorde mare atenție termenilor folosiți, pentru că de multe ori ei sunt folosiți în matematică cu un înțeles ambigu, definițiile lor nefiind foarte clare, precise ori complete. Practic, este vorba de ceea ce matematicienii numesc șiruri convergente ori divergente, a căror
analiză și abordare trebuie să fie diferită față de cea a unei funcții în adevăratul sens al cuvântului. Aceasta, din urmă, având un număr limitat de termeni numiți variabile, ce au valori în 1, 2, 3 sau mai multe domenii și un singur rezultat în alt domeniu diferit de cele de definire. Este de precizat că termenii funcției sunt cuprinși într-o expresie matematică unică numită lege de compoziție. În cazul funcțiilor polinomiale, expresia unică determină pentru fiecare valoare a variabilor câte un punct precis pe un grafic ce nu face parte din domeniul de definire ale funcției. Șirurile nelimitate nu sunt polinome, căci nu pot exista polinome, practic un număr nelimitat de termeni, deci trebuie găsită o singură valoare care să corespundă unor legi de compoziție diferite de la un termen la altul al șirului. Problema fundamentală este clar de altă natură, pentru că, în fapt, operațiile sunt efectuate asupra tuturor mărimilor de același fel ale unui șir, care, cu cât sunt mai multe, conduc la un rezultat foarte apropiat de o anumită valoare, numită limită, diferită, ca înțeles, de cea a limitei funcțiilor. În esență, este vorba despre suma unor numere, care, de fapt, nu au întindere nici suma, nici numerele. Ele fiind niște coeficienți mentali abstruși, care constituie valori doar dacă sunt asignați mărimilor de orice fel, doar împreună putând constitui șiruri de valori. Practic, se face o sumă a tuturor rezultatelor termenului șir, ce reprezintă pentru fiecare număr atribuit argumentului x un reper aflat pe un ghidaj, practic o relație între conținutul valorii x cu valori în x pe același ghidaj, un soi de exprimare a lui x prin el însuși. Trebuie găsită astfel formalizarea unei legi de compoziție ce determină pe x ca mărime reală în funcție de componentele sale imaginare, virtuale și concrete. Ideea de bază, de fapt, că funcția, așa numită funcție descrisă de Riemann, nu este o funcție algebrică, ci una numerică între parametrii interne ai unei mărimi, indiferent de întinderea și natura acesteia. Cele mai comune funcții numerice sunt cele ce descriu relația între parametrii rangurilor unor mărimi, descrise de ecuații de gradul 2 și gradul 3, numite și discriminanți. Un alt tip important de relație numerică este identitatea lui Euler, care de fapt are forma afișată, pentru că 0 nu este un număr. Se stabilesc astfel relații numerice între mărimi de naturi diferite. De aici provine și dilema matematicienilor, care sunt încă nelămuriți de ce suma tuturor întregilor este minus 1 pe 12, cu toate că șirul practic este divergent. Explicația extrem de simplă, dar impune cu toate acestea un nou mod de a vedea matematica. Cum se pune problema în mod practic? Pentru că e vorba de numere, mai întâi notăm un șir de numere, în exemplu de față numai de la 0 până la 10, dar șirul poate continua la nesfârșit. Acestea nu spun nimic despre ce reprezintă, putând fi asociate cu orice fel de obiecte. Cea mai obișnuită convenție este să le asociem unor marcaje, iar pentru că acestea să nu ocupe locuri aleatoare în spațiu, sunt aliniate și ordonate pe un ghidaj drept. Este de menționat că nici marcaje, nici ghidaje nu au consistență, fiind ideatice, la fel ca numerele. Problema în discuție e legată de o funcție de argument complex, dar unitatea imaginară i egal cu radical din minus 1 nu se găsește pe ghidajul numit în mod destul de relaxat axă reală, doar pentru motivul că acolo se află toate numerele numite la fel de nejustificat reale. Matematicienii au venit atunci cu ideea de a crea în dreptul marcajului 0 de pe ghidajul unde sunt aliniate marcajele numerelor deja notate, un alt ghidaj perpendicular pe cel dintâi denumit axă imaginară. Pe acestea au fost marcate locurile unde se află numerele imaginare de forma 1 radical din minus 1, 2 radical din minus 1, 3 radical din minus 1, notate cu 1i, 2i, 3i și așa mai departe. Apare astfel și următorul neajuns al acestei abordări, în sensul că mărimea distanțelor între marcajele de pe această axă imaginară sunt egale cu cele de pe ghidajul unde sunt ordonate celelalte numere. Dar unitatea imaginară nu are o întindere a propriei mărimi, deci ordonarea mesajelor după aceleași criterii cu cel de pe abscisă nu are până acum o justificare prea clară. A fost creat astfel un sistem de coordonate cartezian ce constituie structura după care se pot identifica punctele unei arii plane ce proiectează
pe abscisă numere reale și pe ordonată pe cele imaginare. Singurul avantaj al acestei abordări ar fi că se pot nota destul de simplu pe planul astfel creat numerele complexe de genul 4 plus 3i. Din perspectiva ipotezei Riemann, funcția zeta de s este bine definită pe toată partea din dreapta a ghidajului ce trece prin dreptul valorii reale 1, marcată în animație cu linie neagră continuă, unde termenul funcției nu li se pot atribui valori. Deci acolo funcția este nedefinită. Pe tot domeniul din dreapta ghidajului, a cărui parte reală este 1, șirul termenelor funcției zeta de s converge câte o limită oarecare, care nu este neapărat și un număr real, chiar dacă numerele imaginare ale argumentului complex S sunt negative. Singura condiție este că partea reală trebuie să fie strict mai mare decât 1. Aceste funcții de argument complex se numesc funcții olomorfe. Una din proprietățile acestora este că domeniul lor de definiție poate fi extins și în stânga ghidajului din dreptul marcajului 1 de pe așa numită axă reală, prin ceea ce se numește continuație analitică. Riemann a exprimat cumva procesul de continuație analitică și în stânga domeniului de definiție, exceptând valoarea 1. Această linie de demarcație este numită de matematicieni în mod intuitiv pol sau singularitate, fără a fi foarte clar de ce. Se observă că pentru anumite numere ce reprezintă partea reală a argumentului S, rezultatul funcției este 0. Acestea sunt toate numere pare negative, explicația conform ideilor de până acum este simplă. De principiu se rezolvă cu ajutorul ecuației continuației analitice de forma afișată pe ecran, pentru care dacă substituim S cu minus 2K, obținem următoarea expresie și pentru că toți termenii sunt finici și sin de pi k este egal cu 0, indiferent de numărul întreg atribuit lui k, înseamnă că suma zeta de minus 2k este egal cu 0. Acestea se numesc zerouri triviale. Ce se întâmplă însă cu celelalte zerouri ale funcției numite netriviale și unde se află ele? Aceste zerouri se presupune că se află pe ceea ce matematicienii numesc bandă critică, aflate între ghidajele cu partea reală a argumentului S strict mai mare decât 0 și S strict mai mic decât 1. Mai mult decât atât, toate aceste zerouri s-ar afla pe ghidajul la cărui parte reală a argumentului S este 1 pe 2, notat cu linie punctată în animație. Cu ajutorul tehnicii de calcul s-a stabilit conform regulilor actuale că există miliarde de marcaje situate pe acest ghidaj. Se pune problema, însă, dacă toate celelalte numere se află pe această linie sau nu. Riemann a crezut că acest comportament al funcției zeta de s și în mod specific comportamentul locațiilor zerourilor netriviale are legătură cu distribuția numerelor prime. Astfel, utilizând funcția zeta de s, a găsit o formulă destul de complicată, afișată pe ecran, prin care ne spune câte numere prime sunt într-un anumit interval de la 1 până la n, oricare ar fi n, dar pe care nu o discutăm aici. Revenind la problemă, faptic, toate explicațiile de până acum, pentru înțelegere, sunt notate pe suprafața unei foi de hârtie. Ghidajul reprezentat pe aceasta este virtual, adică folosește materialul fizic al hârtiei ca suport, dar reprezintă o idee. Deci, toate reprezentările geometrice, ca urme pe orice fel de suport, având o parte fizică și una ideatică, sunt virtuale, noțiune ce trebuie integrată cumva în sistemul matematic ca parte a realității. În acest fel, ghidajul exclusiv imaginar trebuie ridicat perpendicular pe suprafața foii de hârtie. În acest context nu se mai poate reprezenta numărul complex 4 plus 3i. De asemenea, devine inutilă zona domeniului de definire al funcției zeta de s, a cărui proiecție se confundă astfel cu ghidajul real. Totodată, banda critică, linia critică și cea din dreptul marcajului real, notat cu numărul 1, unde funcția zeta de s nu este definită, nu-și mai au rolul din motivul expus. Cum partea negativă a ghidajului imaginar nu mai poate fi continuată în interiorul materialului foii de hârtie, el trebuie înlocuit cu un ghidaj care să reprezinte mărimi concrete, ale căror unități pot fi apreciate din motive practice la grosimea filei. Marcajele de pe acest ghidaj sunt notate aici cu 1C, 2C, 3C și așa mai departe, unde C vine de la concret. Probabil că s-a observat până acum faptul că marcajele nu sunt prezente pe zonele negative ale ghidajelor, care nici măcar nu sunt reprezentate, pentru simplu motiv că mărimile nu pot fi 0 sau negative, fiind o problemă de orientare a măsurării acestora.
Se obține astfel un ghidaj virtual aflat pe suprafața foii de hârtie, unul neconsistent deasupra foii de hârtie, ce reprezintă mărimile imaginare, și unul în masa foii de hârtie, ce reprezintă mărimile concrete. Pentru că mărimile dintre marcajele de pe ghidaje sunt reprezentate egale ca întindere printr-un procedeu mental numit ergodizare, ultimele două pot fi suprapuse peste ghidajul virtual, obținându-se astfel axa reală. Se mai menționează că ergodizarea este procesul mental prin care mărimi incompatibile, ce nu pot fi comparate, de exemplu metrul și secunda, pot fi reprezentate cu aceeași întindere geometrică. În general, locurile aflate între marcajele de pe ghidaje sunt percepute ca niște mărgene înșirate pe o ață, un soi de reprezentări ale sferei topologice. Linia reală fiind astfel interpretată ca o succesiune de astfel de sfere asimilate cu punctele. Distanța dintre marcaje situate între aceste puncte este echivalentă cu dx din calculul integral, fiind mărimea minimă în interiorul căreia nu se mai pot face măsurători. Aici intervine felul în care este văzută banda critică. În animație am considerat banda critică de lățime de x și lungime 2π. Prin răsucirea unui capăt al benzii cu 180 de grade și simultan înduirea sa la 360 de grade pe direcția ghidajului virtual se obține o bandă Möbius, o arie de fapt Möbius. Problema importantă este că în realitate planul complex, locul unde se află rădăcinile unității de genul A plus BI, nu este doar un plan, ci o arie neorientabilă, mai precis o arie Möbius. Termenul arie este specific matematic și desemnează o întindere imaginată, lipsită de consistență, al cărei roc este exprimabil prin 2 sau 3 coordonate carteziene, spre deosebire de termenul suprafață, care e specific fizicii. Astfel, coeficientul numeric B al numărului complex A plus B este un multiplu sau submultiplu de 2π, după cum sugerează și formula lui Euler, prezentată în imagine, unde x este o mărime exprimată în radiani. Astfel, notațiile 1i, 2i, 3i și așa mai departe înseamnă, de fapt, câte rotații complete de câte două faze se efectuează de-a lungul benzii Möbius pentru ca distanța dx să ajungă într-o anumită poziție de-a lungul acesteia. Pentru ca distanța dx să ajungă în poziția inițială pe ghidajul virtual, este nevoie de două rotații complete, deci să parcurg o distanță de 4π pe cercul trigonometric. Adică, pentru completarea fiecărei unități imaginare, I este nevoie de parcurgerea a 4 faze de câte jumătate de cerc pe lungimea cercului trigonometric. Dacă alăturăm mai multe arii complexe de-a lungul ghidajului virtual, se obține o succesiune de benzi Möbius, fiecare corespunzând unei sfere topologice cu care se aproximează punctele unei linii reale. Dacă includem într-un cilindru sfere topologice, obținem linia reală, asemănătoare unei nuiele de diametru dx, axa reală fiind numită pe latinește medioruda sau mijlocul nuielei. De menționat că axa reală nu e un ghidaj, ci suprapunerea ghidajelor imaginar, virtual și concret. Ghidajele nu sunt axe pentru că nu separă două zone simetrice, cum sugerează și morfologia cuvântului axă, ci doar indică direcții, indiferent de simetrie ce pot lipsi ori nu din oricare din ariile ce conțin ghidajul. Se mai observă că ariile Möbius depășesc mărimea cilindrului nuielei numai în părțile superioară și inferioară. Acest lucru corespunde exact cu descrierea dată liniei de către Euclid, care în original este grami de micos aplates, adică linia este o lungime sau o înșiruire aplatizată. Expresia este tradusă suspect de simplist în limbaj modern ca linia este o lungime fără lățime. Apar astfel unele probleme. Cât de mult înțelegea Euclid dincolo de lucrarea sa elementele și dacă nu cumva interpretările moderne din textele originale sunt eronate și greșit înțelese. Ca o paranteză, răspunsurile la aceste întrebări sunt 1 nimic și 2 da. Aceasta este abordarea din perspectiva euclidiană, practică, a premiselor problemei. Din punct de vedere real, al matematicii, problema se complică puțin pentru că trebuie să intrăm în așa numitul domeniu neeuclidian, mai precis subeuclidian. Matematicienii numesc în mod greșit aceste locuri ca fiind spații neeuclidiene, termenul de spațiu fiind specific fizicii și provine din prescurtarea expresiei din limba latină sine patio, care înseamnă textual fără limite sau granițe, neîmprejmuit.
În conformitate cu prezentarea de mai înainte, e necesar să transformăm banda critică într-o arie Möbius cu ecuația carteziană parametrică din imagine, unde linia reală dispune pentru fiecare punct al său de ghidajele interne concret, virtual și imaginar. Pe lângă notațiile S, sigma și T, pe care le întâlnim la exprimarea funcției ZDS, mai apar încă 3 parametri ce trebuie descriși. M este mărimea asociată lățimii benzii, echivalent cu 1 de la numărătorul fracției 1 supra n la S, ce reprezintă întinderea lui dx. R este, evident, jumătate din întinderea lui M, care este asociat cu R din formula lui Euler exprimată în coordonate polare. Adică E la X este egal cu R pe lângă cos de θ plus I sin de θ. Singura particularitate este că în acest caz coordonatele polare sunt folosite într-un loc cu 3 direcții de orientare sau 3D. Mai bine spus, unde 3D nu înseamnă tridimensional, ci tridirecțional. Dimensiunea având o definiție total diferită față de cea greșit utilizată în prezent. A mai rămas de explicat simbolul pentru litera armană FEH, ce pare destul de ciudat, dar aspectul său sugerează destul de bine termenul spin, folosit mai mult în fizică. El reprezintă numărul de semiresuciri ale unuia din capetele benzii Möbius și are ca măsură unitară o jumătate de rotație completă, practic o fază. După cum se observă, ecuația face asocierea între fiecare termen al funcției ZDS și locusul oricărui punct de plinire reală, ce are propriul locus complex subeuclidian numit momentan bandă critică. Este dificil de stabilit un marcaj pe această arie, ea fiind de fapt o rotoidă. Cu toate acestea există două ecuații parametrice aproape identice, cu ajutorul căreia se pot determina marcajele în aceste condiții, care sunt afișate pe ecran. Locusul complex conține locuri ce nu pot fi percepute, dar pot fi regăsite pe ghidajele drepte, concret, virtual și imaginar, numai în anumite condiții, altfel beneficiind exclusiv de proiecții pe acestea. Locul și mărimea proiecțiilor pe aceste ghidaje este dependent de parametrul T din expresia generală a oricărui termen al șirului ZDS. Intersecția celor ghidaje, din care primul este curb și al doilea drept, generează un marcaj pe aria Möbius. Dacă generăm mai multe secvențe ale acestora, funcție de M supra N în primul caz și T supra NP în al doilea caz, obținem ceea ce se poate numi sistem de coordonate complexe, dintre care se poate deriva sistemul polar de coordonate specific lui S, când spinul S este 0 sau devine nul, mai precis. Se observă și apariția parametrului N din expresia funcției ZDS, ceea ce a atras probabil atenția lui Riemann. Ideea face din această funcție o sumă de fracții echivalentă formal cu suma 1 pe 2 plus 1 pe 3 plus 1 pe 4, a cărei limită este, bineînțeles, întregul. Transformarea benzii critice în rotoidă implică totuși probleme ceva mai complicate decât transformările Möbius curente și pune problema regândirii modului în care se fac operațiile cu numere complexe. Practic, expresiile matematice sumă de la n egal cu 1 la infinit din E la pi și sumă de la n egal cu 1 la infinit de 1 supra n la s nu sunt sume ale unor șiruri nelimitate. Ele exprimă două sisteme de coordonate. Primul polar de tip euclidian, ce privește exclusiv mărimile mai mari decât dx, și al doilea complex de tip subeuclidian, virtual, ce privește mărimile în interiorul dx, incluzând orientarea față de mărimile euclidiene. Folosind aceste observații, ne putem întoarce la problema inițială. Faptul că banda critică este în practică o bandă Möbius face ca locul în care funcția ZDS este nedefinită să fie de fapt marginea benzii, un loc complex al curbei parametrice ce caracterizează orice termen al funcției ZDS. Este normal ca această funcție să fie nedefinită în dreptul valorii 1 pe axa reală, din perspectiva matematicii de până acum, pentru că de fapt aceasta ar trebui să fie rezultatul funcției, nu domeniul său de definire. Pe de altă parte, nu face parte din area plană despre care se presupunea că este planul complex. Această margine este caracterizată de două marcaje opuse ce reprezintă două numere complexe conjugate,
n de z și n de z1, dependente exclusiv de factorul t al funcției z de argument s virtual, între care se poate duce o distanță dreaptă egală cu mărimea m, egal cu 2r, echivalentă cu dx. Este bine de spus că, practic, cele două numere complexe conjugate reprezintă cele două valori imaginare reciproc, ce nu pot fi comparate, ci au proiecții pe ghidajele imaginar, concret și virtual al sistemului cartezian de coordonate, ce determină conținutul oricărui punct real. De remarcat că, indiferent de locul celor două marcaje pe curba Möbius, niciuna din distanțele dintre ele nu este paralelă cu oricare alta, proprietate specifică locusurilor subeuclidiene, numite greșit în momentul de față spații neeuclidiene. Acest lucru practic reflectă situația discriminantului delta mai mic decât 0 al ecuației de gradul 3 exprimată prin funcția polinomială de pe ecran. Atunci când ecuația are o rădăcină reală, de fapt concretă, și două rădăcini complexe nereale conjugate, cum spune manualul, dar mai precis complet virtuale, adică zeta și zeta1. Locul dintre ele indică poziția în care se află banda Möbius a fiecărui dx pe linia reală, indiferent dacă e dreaptă ori curbă. Acest fapt este cauza pentru care se poate stabili o curbă ideală ca media măsurătorilor ce determină un grafic, mai exact stabilirea funcțiilor de aproximare, care nu trec prin toate punctele măsurate, dar au o formă algebrică predefinită. Revenind, condiția esențială pusă în premisele ipotezei este ca zeta de s să fie 0. Deci curba Möbius, un ghidaj curb, să treacă prin marcajul unde ghidajele drepte ortogonale concret, virtual și imaginar să fie nule, deci la intersecția ghidajelor sistemului cartezian specific fiecărui punct. Datorită asimilării greșite a benzii critice cu arie plană, linia critică unde se află toate soluțiile netriviale a ecuației zeta de s egal cu 0 nu este o anumită linie dreaptă verticală, cum susțin matematicienii de la Clay Mathematics Institute, ci un ghidaj curb, și anume marginea benzii Möbius, acolo unde se spune că funcția zeta de s nu este definită. În primul rând pentru că nu aparține unui plan, iar în al doilea rând pentru că este rezultatul graficului funcției. Locul pentru oricare valoare a argumentului S este un cerc trigonometric virtual și nu un ghidaj drept marcat cu linie punctată pe banda critică. Acesta este independent de alți factori ecuației parametrice, deci oricare ar fi valoarea lui S, ori T sau N, sigma trebuie să fie 1 pe 2 din mărime pentru ca marginea ariei Möbius să treacă prin intersecția tuturor celor trei direcții ale sistemului cartezian de coordonate, specific fiecărui punct al unei linii reale. De aceea am spus la început că ipoteza se va arăta a fi parțial adevărată, în sensul că sigma trebuie să fie egal cu 1 pe 2, iar toate zerourile triviale se află pe un ghidaj, dar incorrectă pentru că ghidajul nu este drept, ci curb și nu este cel presupus în ipoteză, ci cu totul altul. Deci față de premisele inițiale ale problemei, cele de mai înainte demonstrează de fapt că niciun punct de pe graficul oricărui termen al funcției ce trece prin marcajul 0 al sistemului cartezian de coordonate nu se află pe ghidajul presupus în ipoteză, fie el drept sau curb, ceea ce este echivalent cu contrariul demonstrației cerute, de asemenea admisă de Institutul Matematic Clay ca soluție a problemei. Orice altă modalitate de demonstrație folosind concepția actuală despre matematică va fi sortită eșecului. În concluzie, este necesară o nouă abordare a matematicii care să o pună în acord cu realitatea din care face parte. Sistemele de coordonate rectangulare, plane, carteziene sunt dedicate unei singure mărimi, indiferent de caracteristicile care o pot determina. Cu ajutorul transformării Möbius, acestea pot fi transpuse în coordonate sferice. Numere complexe simple, de genul z egal cu a plus bi, trebuie reprezentate numai în sisteme de coordonate polare, fiind rădăcini ale ecuațiilor de gradul 2 și reprezintă relații între două caracteristici incompatibile ce descriu aceleași mărimi. Numerele complexe conjugate, de genul z și z1, pentru care trebuie folosită denumirea de virtuale, trebuie reprezentate în sisteme de coordonate Möbius, ori subeuclidiene, sunt rădăcini ale ecuației de gradul 3 și reprezintă relații între trei caracteristici incompatibile ce descriu aceeași mărime. Sistemul cilindric de coordonate este o combinație între cel cartezian și sferic, când R este nelimitat și S este nul. De asemenea, mai există și sistemul de coordonate ce poate fi numit toric și poate fi asociat unui short Möbius, făcând legătura între sistemul de coordonate Möbius și cel polar,
când S este mai mare decât M supra 2. Aceste concluzii duc la o perspectivă diferită asupra întregului sistem matematic, din moment ce ele nu au fost luate în considerare până acum. Matematicienii continuă să folosească sistemul cartezian de coordonate plane pentru exprimarea numerelor complexe, deși se observă că abordarea nu dă roade. Funcțiile numerice trebuie tratate diferit față de cele algebrice, căci cu numere nu se pot face operații algebrice ori aritmetice. Se pot face operații numai cu obiecte semnificate de acesta, deși de cele mai multe ori expresiile matematice sunt eliptice de domeniul de apartenență al semnificațiilor. Din acest motiv, se poate propune un sistem nou de notare al operațiilor elementare cu numere, care din motive istorice și practice pot fi numite și operații scalare. Acestea sunt adăugare, îndepărtare, multiplicare, divizare, mărire și micșorare, iar considerentul ar fi că operațiile aritmetice de adunare, scădere, înmulțire, împărțire, ridicare la pătrat și radical sunt diferite structural ca mecanism funcțional intern de cele algebrice de sumație, subtracție, produs, raport, exponențiere și logaritmare. Problema numerelor prime are explicații practic în rațiunea divizării și este puțin probabil să poată fi rezolvată numai pe calea algebrică. Pentru a înțelege mult mai precis întreaga explicație, trebuie citită de la început lucrarea mea intitulată Inter Codex Omnes, ce justifică amănunțit fiecare înțeles al termenilor folosiți, modul lor de utilizare, organizarea acestora și motivele pentru care este așa și nu altfel. Demonstrația se află momentan în partea a treia din 5, la pagina 660 a lucrării și care nu are încă o formă definitivă. O problemă ar fi că este redactată în limba română, în care a și fost gândită, nefiind încă disponibilă pe moment nicio traducere în alte limbi. Pentru a evita greșelile de interpretare, vă rugăm nu traduceți în alte limbi subtitrarea în limba engleză, ci traduceți direct din limba română. Lucrarea în sine este exprimarea justificată a paradigmei corecte în care trebuie să gândim, lucru ce înseamnă practic renovarea din temelie a matematicii și implicit a fizicii, dar nu numai. Pentru că e o problemă generală a omenirii, am încercat astfel să atrag atenția asupra ei, căci trebuie ca noua generație să fie educată în spiritul acesteia, dacă dorim ca civilizația actuală să supraviețuiască, iar progresul tehnologic câștigat până acum să poată fi fructificat. Și nu este deloc o glumă. Personal nu am pretenție la titluri academice care nu mi s-ar potrivi în condițiile actuale, deși premiul oferit de Institutul Matematic Clay mi-ar prinde bine. În încheiere pot să spun că orice sprijin util pentru definitivarea, traducerea și publicarea lucrării este binevenit și aștept colaborări cu oricine intuiește importanța problemei, ori poate facilita și susține material desfășurarea de cursuri pentru cei interesați, ori mai degrabă constituirea unui grup de studiu asemănător Nicolas Bourbaki, interdisciplinar în acest caz. Informații găsiți la adresa de e-mail din descriere. Vă mulțumesc!